Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de muceniști moldovenești. Pentru aluat ne trebuie 500 de grame de făină cu minim 11% proteină, 250 de ml de lapte călduț, un ou, 2 gălbenușuri, 100 de grame de zahăr, 25 de grame de drojdie proaspătă, jumătate de linguriță de sare, 2 plicuri cu zahăr vanilat, o esență de vanilie și coajă rasă de lămâie. Pentru sirop ne trebuie 200 de ml de apă, 150 de grame de zahăr, o esență de rom și o esență de vanilie. Pentru decor avem nevoie de 150 de grame de miere și 100 de grame de nucă măcinată. Și pentru uns avem nevoie de un ou peste care am pus 3 linguri cu lapte. Ne mai trebuie încă 90 de grame de unt pentru uns tava și pentru frământat aluatul. Începem cu activarea drojdiei. Peste ea punem o lingură cu zahăr, puțin lapte. Laptele trebuie să fie călduț. Cam 2-3 linguri de lapte. Și o sfărmăm puțin. Apoi o amestecăm. Facem mai bine cu furculița. Punem și cam o lingură cu făină și amestecăm bine. Punem amestecul la loc călduț pentru 15 minute. Cât timp stă drojdia la activat, peste lapte punem zahărul vanilat, zahărul, coaja rasă de lămâie, gălbenușurile, oul întreg și esența de vanilie. Și le amestecăm bine. Dăm amestecul format deoparte. Luăm un bol mai încăpător în care punem făina. Punem drojdia activată peste făină. Și amestecăm puțin. Apoi punem câte puțin din laptele amestecat cu ouă cu zahăr și amestecăm cu o lingură. Adăugăm și sare și amestecăm. Trecem la frământarea aluatului cu mâna. Punem aluatul pe blatul de lucru
pentru a-l putea frământa mai ușor. Și începem să adăugăm unt. O să mai păstrăm din acest unt și pentru unt stăvile. Frământăm aluatul bine până ce nu se mai lipește de mâini. Dacă vedeți că aluatul este foarte lipicios și greu de lucrat, mai adăugați puțin ulei. Continuați frământarea. După 15 minute de frământare, am obținut un aluat moale, dar nelipicios, pe care îl vom pune înapoi în bol. Acoperim cu un prosop de bucătărie și lăsăm la loc călduț pentru o oră. După o oră aluatul a crescut, așa că îl vom pune pe blatul de lucru. Punem puțin ulei pe blatul de lucru și puțin pe aluat. Și împărțim aluatul. Au ieșit 8 bucăți de aluat. Luăm fiecare bucată și o întindem într-un șnur rotund. Apoi rulăm cam până la jumătatea aluatului, apoi în sens invers. Și am format un mucenic. Continuăm la fel și cu ceilalți. Pe măsură ce îi facem, îi punem într-o tavă tapetată cu unt. După ce am modelat toți mucenicii, îi acoperim și îi lăsăm la dospit pentru o oră. Până se dospesc mucenicii, preparăm siropul. Într-un ibric punem apa, zahărul și amestecăm. Lăsăm pe foc până ce zahărul se topește. După ce zahărul s-a topit, mai lăsăm puțin să mai clocotească. Apoi stingem focul. Adăugăm esențele.
Amestecăm și punem siropul să se răcească complet. După o oră aluatul a crescut frumos. Acum batem oul împreună cu laptele. Și ungem fiecare bucată de mucenic cu aluatul format. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 30 de minute mucenicii s-au rumenit frumos, așa că îi vom scoate de la cuptor. Îi lăsăm să se răcească complet. După ce s-au răcit complet, îi însiropăm. Îi lăsăm 10-15 minute să absoarbă siropul. Apoi îi ungem cu miere și după aceea îi presărăm cu nucă. Să vă arăt cum arată și la interior. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!